Ne spui cum îl percepi pe Marian. L-am găsit într-un parc de copii. Așa. Stă pe chestia asta care se lasă sus, jos, sus, jos. Un Știi, fel stă de acolo balansoară, singur. da? Exact. Stă acolo singur, dar cum să spun, parcă cineva câteodată e jos, câteodată e sus, câteodată e jos, câteodată e sus. Ține un picior așa jos, cum ar veni lăsat în jos, piciorul celălalt îl ține cum ar veni sub fund cu genunchiul la gură, știi? Mâna stângă la fel o ține pe lângă picior și dreapta e ceva de genul, stă așa cu degetul la obraz, știi? E Meditează, gânditor. gânditor. L-am întrebat ce face acolo și spune că acolo se simte cât de cât mai liber și mi-arată perimetrul parcului în care el se simte cât de cât ok. Nu-l deranjează nimeni, nu-l stresează nimeni, nu-l impactează celelalte câmpuri. În momentul când iese în afara perimetrului parcului se simte constrâns, se simte repetitiv, se simte apăsat, aplatizat, automatizat. De când se află acolo? Când și când vine acolo, e locul lui de refugiu. De mult cunoaște locul ăla? De foarte mult timp. De câte vieți știe și amintește? 56 mi-arată. Pe Terra câte vieți are? Oricum mi se pare o aberație timpul cum se cronometrează aici, dar ok, fie. Pentru mintea fizică vorbim acum. Câte vieți a avut pe Pământ? 568. De unde a venit? Ultimul ciclu. E pur pleiadian, spune. De ce a venit pe Terra? Să fie doctorul acestui transgenerațional. A fost un membru de suflete în transgeneraționalului și de aceea a venit ca salvator al transgeneraționalului. Asta mi-a zis spiritul ca salvator, dar el se recomandă doctor al transgeneraționalului. A reușit să curețe transgeneraționalul? Nu a reușit să-l curețe, dar reușește să-l susțină vibrațional. Știe din ce cauză nu a reușit? Dacă și-a dorit atât, iată, are numai în ultimul ciclu 568 de vieți. Forțelor demonice care sunt pe tot transgeneraționalul, care au fost pe transgenerațional, care sunt și care se activează. Știe care e cauza pentru care se activează aceste forțe demonice? De faptul că nu și-a permis niciodată să-i înfrunte și să-i curețe, pentru că nu a știut să se împartă, ori să-i înfrunte, ori să susțină transgeneraționalul. E ceva de genul, îmi arată la o masă pe un pacient într-o sală de operație, nu poți să tai să operezi și să te duci și în alt salon să aduci ustensile. Faci ori una, ori cealaltă. Și nu și-a găsit un asociat de încredere, înțeleg, care să-l ajute, să-l susțină în această lucrare, nu? Ar fi putut să-și găsească, dar nici nu a vrut să apeleze și momentan zice că ține situația sub control? A ținut situația în control, dar este cazul e prima oară când a apelat la ajutor. Foarte bine. Cunoaște contribuabilii la această situație? Participanții care a afectat și care i-a perturbat și care i-a... Da, îi vede tot timpul. Îi vede tot timpul? E conștient. Și de ce nu a reușit să găsească o soluție, o metodă pentru a-i elibera, pentru a-i înfrunta și pentru a-i... Da. Spune exact ce ți-a dat exemplu cu masa de operație. Da, se pare că nu e deloc ușor, nici ca partea subliminale. Plus de asta spune că nu toți îi aparțin lui în totalitate. Înțeleg că a acționat conform legilor Universului, n-a vrut să încalce liberele arbitre, n-a vrut să încalce ordinea și... A vrut să fie o experiență oarecum tacită, dar deja a devenit repetitivă și asta deja e melancolie, îl plictisește. Vrea să schimbe experiența, înțeleg, da? Acum și aici s-a hotărât să schimbe experiența, e sigur? Ori să schimbe experiența, ori să curețe ca să-și o continue pe asta, dar știe că din moment ce se va curăța, experiența automat se va schimba. Știe foarte multe, înțeleg, felicitări. Hai acum să-i amintim care sunt contractele de care a fost constrâns. Obține foarte multe informații de la familia lui din Pleiade.
A avut un moment în viața actuală în care s-a conectat cu familia lui din Pleiade, printr-o Mai persoană, multe printr-o momente. situație? Mhm. Mai multe momente prin el, nu printr-o persoană și nici printr-o situație. Știe ceva de cartea pe care a citit-o și care i-a deschis mintea, Și i-a deschis... i-au activat coduri Mhm. și a fost pus în calea destinului lui, să zic așa, și-a pus-o conștient ca să-i activeze codurile la momentul oportun. Înțeleg că i-a folosit, da? Și le-a activat chiar. Are multe chestii Momente. care și le-a pus cu coduri în ele să-i reactiveze din memoria celulară și, cum să spun, unele au fost, i-au fost bruiate. Mhm. Da, hai să vedem cine l-a bruiat, cine l-a împiedicat, cine l-a pus în suferință, cine l-a pus în imposibilitatea de a-și curăța transgeneraționalul. Și, Marian, te rog acum, în gândul tău, să chem toate entitățile cu toate contractele din toate timpurile și spațiile, cu toate punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele lor pe care le-ai încheiat cu ei cu voie, de nevoie, din cunoaștere, din necunoaștere, păcălit, verbale, scrise, nescrise, de orice tip, de orice fel. Când număr eu până la 3, tu dai comandă să vină toate entitățile cu toate contractele. 1, 2, 3. Acum sunt în fața voastră, absolut toți. Iahve, Draco și Satan și are pe împiedicare, pe suferință, pe obsesie, pe turmentare și pe ceață mentală. Cu primul om nu l-am auzit? Nu are? Nu. Mhm. Ok. Ăștia au subalterni, în schimb, foarte mulți care execută și percep foarte mulți demoni invocați la liber. Nu sunt pe contracte, dar sunt invocați la liber. E ca și când, cum să dau eu un exemplu la ăștia, deci erau pe transgenerațional demonii respectivi, s-au înmulțit, adică ceva de genul eu transmit copilului meu, Da. anulez. Dar, cum să spun, dacă nu s-au trimis înapoi, ajung înmulțiți. Și cu fiecare generație ei se înmulțesc. linie în parte, ei se dublează. Și el, Marian, i-a invocat personal în anumite vieți? Nu I-a i-a folosit? invocat. Sau i-a nu moștenit doar? doar i-a moștenit. Ok. Între ei a fost, cum să spun, percep că nici ei nu s-au băgat prea mult peste el, decât câmpurile lor l-au influențat și, cum să spun, deci personal nu l-au atacat, în schimb l-au împiedicat să acceseze coduri și l-au împiedicat să curețe foarte mult din transgenerațional. Tocmai de aceea și lumina care o vede când și când și o simte în jurul lui, e ca și când e însemnat că are un fel de, hai să zicem în termen popular, protecție divină, dar nu este protecție divină, este mai degrabă o protecție a spiritului lui și a familiei de suflete din Pleiade care emit gânduri și lumină asupra lui. Știi? De asta vedea el atâta lumină când era mic, oare? Corect. Și nu vedea tavanul când se uita în sus? Corect, asta una la mână, dar de obicei când a fost în pericol a văzut și a simțit lumina asta, adică i s-a arătat pe față că este susținut să elimine frica. Deși emoțiile astea joase percep că pe o parte le alchimiza, pe o parte demonii aceștia din câmpurile lor, e ca și când eu dacă stau lângă câmpul tău, obligatoriu preiau. Da, și simți. Așa spune el, că a simțit frică tot timpul. Corect, de când s-a născut, de când... Corect, pentru că majoritatea transgeneraționalului lui, inclusiv cei din membrii familiei lui, conțin foarte multă frică în câmpuri. Și el, chiar dacă nu o conținea, dar nu atât încât să-l îngrozească, o simțea în câmpurile celorlalți. Asta îl perturba și îl dădea peste cap. E ca și când el simțea o frică foarte amplificată și nu realiza că de fapt simte frica celorlalți membri amplificată de câmpurile demonilor respectivi. Bine. De acolo și
percep în casă obiectele care au început să-i se strice, de acolo își percep în casă obiecte care el le punea într-un loc, se luau și se mutau, le găsea în alt loc sau unele dintre ele dispăreau. De acolo și pericolul care l-au simțit demonii respectivi în momentul când el a început să asculte sesiuni cu noi, pentru că știau că dacă intervenim noi, se curăță obligatoriu. Ei au blocat atunci, s-a stricat televizorul în timp ce se Corect. uita la o hipnoză? Da, Mhm. da. Ce mi se pare oarecum interesant și aici va trebui să fie conștient este că în momentul în care îi vom curăța camera lui, e ca și când nu putem să îi îndepărtăm pe toți. Majoritatea e ca și când se vor da în laturi, îi vor oferi spațiu, dar la un moment dat el va trebui să fie conștient de chestia asta, toți se vor apropia pentru că sunt ceilalți membri care îi percep, cel puțin în casă, cum să spun, le percep emoțional înghețat. Neavând emoțional, nu prea pot să justifice și să își controleze foarte bine autoritatea interioară. Și vor fi influențați să-l întărâte mai rău, probabil, după Dacă ce nu-și vor vedea păstrează, curățat. dacă nu își păstrează cumpătul, spune spiritul meu, da, vor apărea provocări, dar dacă el este conștient că nu putem să ne băgăm în liberul arbitru al celorlalți, să curățăm toată casa fără acceptul lor, dar ei momentan nu înțeleg. El îi poate ține la distanță, conștientizând că are o protecție specială, conștientizând că este cu sufletul și cu spiritul lui și conștientizând că atâta timp cât știe de prezența demonilor respectiv, aceia nu se pot apropia prea mult de el. Exact. Corect. Și dacă este calm și își folosește autoritatea, nu are nicio treabă cu ei. Și își va conștientiza emoția de fiecare dată când va avea nevoie de o atenție sporită ca să-și controleze permanent emoția, să nu se lase coborât în frecvență. Uite, de exemplu, acum el spune, n-a vrut să mergem să facem camera în altă parte, el a spus că se simte bine acolo în spațiul lui sacru, am făcut protecția de jur împrejurul balansoarului ăstuia. El încă a rămas acolo, Iahve, Dracu și Satan care au venit în afara perimetrului și zice așa, cum să spun, parcă e plictisit așa și zice, hai acum ardeți-le, hai să le destructurăm, hai să mai schimbăm că ne-am plictisit și noi și voi. Cine zic ei? Asta Nu, sau el? Marian spune chestia asta, le transmite lor și noi, adică eu cu el cu spiritele noastre, dar și ei. Înțeleg că spiritul lui ține aproape de el, nu? Da, este acolo. Super. Hai, Marian, creăm un foc purificator de frecvență corespunzătoare pentru a arde toate contractele pentru totdeauna acum, ca să-ți retragi toată energia curată, transformată și toate, inclusiv procedurile de botez, de cununie, de tot ce ai mai făcut în legătură cu Iahve, anulezi orice câmp, transformi și îți iei energia curată înapoi. Observă liniștea care s-a făcut, a spus spiritul meu. 1, 2, 3. Acum. Arse. Absolut toate. Din scoarță în scoarță, pentru totdeauna. Da. Gata? Au plecat toți? Da, imediat. Și-a luat tot, a ars tot și din trecut și tot ce s-a întâmplat religios, da? Scanarea, să vedem ce au lăsat în corp, să eliminăm, să eliberăm tot corpul de toate blocajele. Are o pălărie pe cap, asta îi provoacă confuzie și senzația de amnezie. Are o substanță care o ingerează, văd, dar cum să spun, parcă o ingerează o absorbe din aer și se depozitează în plămâni. Faza e că la absorpție e invizibilă, în momentul când intră și se așează pe plămâni, devine negricioasă, vâscoasă. Asta îi provoacă tot timpul tuse și senzația de necare. E din aer sau e de la locul de muncă?
Din aerul din atmosferă? Da, dar nu ne referim la atmosfera noastră. E mai degrabă care o ingerează din câmpurile când stă acasă și de la muncă, pentru că și acolo sunt fel de câmpuri. Energetic, ca să Da, zic are o așa. chestie foarte senzitivă. El Mhm. are o chestie foarte senzitivă. Un simț mai ascuțit, Mhm. așa. Ok. De exemplu, uite, ca energie sufletească avea 76 până la arderea contractelor. Acum la arderea contractelor deja s-a ridicat la 93. Wow. Înseamnă Adică, că prea multă nu mai are de... da, are un sigiliu de estompare și de invizibilitate a relaționalului. Mă refer, și când mă refer la relațional, sigilul ăsta i-a îndepărtat și soția, sigilul ăsta i-a îndepărtat și fetele, sigilul ăsta îl îndepărtează și de membrii familiei, dar și de colegi la locul de muncă. Adică ești relațional social și relațional sentimental. Cine i l-a pus, al cui e sigiliul? Al Satan. Aha, de ce a fost? De acolo și senzația despărțirea. că nu prea simte emoții foarte intens, doar simte o tristețe și o melancolie așa continuă, de-i se pare tot timpul că se repetă totul. Fiecare zi seamănă cu cealaltă și tot așa, știi? Ok. La ochiul drept îi scoate o lentilă spiritul meu. E o lentilă care îi arată totul liniar în față. Adică e ca și când intri dintr-un tablou, dintr-un peisaj în alt peisaj la fel, în alt peisaj la fel. Deci asta îi provoca starea asta. Da. Percep că are foarte accentuată chakra celui de-al treilea ochi, dar nu în vedere, nu în clar vedere. La el funcționează pe simțire. Știi, e chestia aia de stai să-mi găsesc cuvintele. La mulți am întâlnit chestia asta și în special pe mine mă întreb de ce ei nu pot să vadă și ei doar știu. Așa, da, mă interesează și pe mine asta. Da? De ce? Pentru că e, cum să spun, e ca și când firul ăsta l-are deschis. Nu are deschis firul clarvederii, canalul clarvederii. Așa, și de ce oare nu e deschis și canalul? E cauzată din trecut, din experiențele trecute, sau și-au propus ei să nu-l aibă? Care crezi că ar fi? Nu mi-arată că asociază cu trecutul, e mai degrabă fiind în viața asta foarte accentuată, adică ceva de genul, el a muncit mai multe vieți pe chestia asta oarecum spirituală, dar stai să-mi găsesc cuvintele, ceva de genul te înspăimântă când vezi. Pot să-ți apară imagini care să te blocheze și să-ți extompezi imediat canalul, să-ți-l închizi imediat. E, cum să spun, ăsta e canalul pentru începători, să o zic mai pe popular și mai pe românește. Pur și simplu știi. Aici este foarte important, neavând clar vederea, în momentul când știi să te bazezi foarte bine pe intuiția ta, să ai încredere. Știu și așa este, știi? Să n-ai nevoie să mai vezi, pentru că te obosește, te perturbă și așa mai departe. E mai bine doar să știi. Nu te obosește, îți creează frică. Sau îți creează disconfort de un anumit fel. Cu toate că, deci ăsta e canalul pentru începători, să o spun așa, spiritul meu mi arată așa cu mâna, adică, dar e ok, gen traduc pe înțelesul meu, deci hai să zicem că ăsta e canalul pentru începători. Ăla de a simți sau ăla de a vedea? Ăsta de a simți. Aha. Cu timpul, dacă ai încredere în intuiția ta, ușor, ușor începi să-ți dezvolți și clar mirosul. După clar miros încep să-ți clar vederea se dezvoltă ultima. Ok, hai că ne-ai mai lămurit cu informații. Trebuie să știi să faci corelația în momentul când ai clar vedere, pentru că ți se întâmplă brusc, oricum conduci mașina, oricum cobori o scară și trebuie să, cum să spun, tocmai de aceea noi ăștia care avem clar vedere, ne naștem cu canalul ăsta în mod special de mici. Să vă obișnuiți, să vă să ne obișnuim, pentru că de cele mai multe
mai multe ori, îți dau acum, mi-arată mie o imagine când conduceam odată și am văzut dintr-o dată că pic într-o șoavă. Iar în momentul ăla trebuie să Să fii pe fază. fracțiune de milisecundă, să fii pe fază, să controlezi foarte bine volanul și să ai conexiunea foarte bună cu spiritul, să te țină în frâu ca să nu bruschezi, să nu mori, să nu fii în pericol. Să iei măsuri corespunzătoare ca să, Corect. în prezent, ca să poți să eviți situația. Corect. Iar pe partea asta la altă, una este când știi că ăla e câmpul unui reptilian lângă tine, da? Știi, dar nu-l vezi, e altceva. În momentul când îl vezi, ținând cont că arată foarte mare, mai e și clar mirosul dezvoltat, simți că miroase altfel, îl simți că vine spre tine, trebuie să știi să controlezi situația. Că altfel bine. Impactul e foarte mare și te bulversează. Corect. Îți poate băga mental în stare de șoc. Cu alte cuvinte, până nu corpul este pregătit total, cum am mai vorbit noi și în alte sesiuni, din toate punctele de vedere, nu prea ți se deschide acest al treilea ochi. Da, corpul, emoționalul și mentalul. Trebuie să stai foarte bine pe ele. Da, simțurile astea de bază să fie foarte exact. După aceea dezvoltate în egală măsură, ca să zic așa. Exact. După aceea urmează clar audiția. Asta nu că nu se pune așa preț. Așa, și după aceea urmează levitația, după aceea urmează celelalte. Astea sunt de bază. Clar intuiția, adică știi, mirosul și clar vederea. Astea sunt de bază. Restul nu prea ne interesează să zburăm aici în materie. Acum că ești cu un spirit evoluat, Amalia, există șansa pe viitor pe Terra, există timpul, șansa să fii posibilitatea, posibilitatea ca oamenii să ajungă la un nivel cât mai mult, să zic peste 50%, să aibă capacitățile astea dezvoltate astfel încât să aibă și clar audiție, să zic clar vedere 50% din populație? 33% din cei cu suflet, da. Decât că nu știu să o folosească. Îi afectează foarte mult, deci ei le au active, dar nu știu ce se întâmplă cu ei. Majoritatea intră în depresii pentru că n-au cu cine să discute, nu au susținere, nu au ghidare în așa ceva ca să le spună că e ok. Pe majoritatea, spune spiritul meu, că cei care au capacitățile astea la maxim dezvoltate îi găsim în spitalele de psihiatrie sau acasă cu tratament psihiatric. Dar dacă te uiți pe o linie de potențial posibilă, există șansa să crească numărul persoanelor cu capacitățile astea? Da, dar este puțin depărtată. Adică se evoluează greu, adică. Și spun chestia asta pentru că nu le văd liniile astea care îmi spui tu în depărtare, le văd în fața mea, știi? Am linia așa în fața mea, asta și asta. Așa. De exemplu, asta care spui tu, să se dezvolte capacitățile populației mai la maxim, e cam a 5-a linie spre dreapta mea. Dar este aici. Adică există și probabilitatea Dar asta. celelalte 4 cum sunt? Dacă zici că ți-au apărut. Deformate, astea la alte 4. Într-una se implică cei de vibrație joasă, ca să-i extompeze pe ceilalți. Într-una se implică serviciile secrete, într-una se implică forțele oculte, într-una se implică cabala, tot așa ca să-i extompeze. Deci din cauza asta se evoluează greu ca suflet în corp. Corect. Da, deja noi știam, dar am vrut să ne mai confirm. Între timp ce am discutat, să se înțeleagă că nu am stat doar și eu am tradus, spiritul meu cu spiritul lui lucrează. Mulțumim. Am văzut că i-a luat foarte multă energie statică în gât. Nu se exprimă bine, dar nu se exprima bine datorită pălăriei respective, care îi extompa foarte mult și dezechilibra chakra coroană și chakra gâtului. De acolo și dificultățile dentare care le are, de acolo și dificultățile lingvistice pe care le are, de acolo și dificultățile de respirație care le are. Bun. Apropo, chakra gâtului la el, deși ar trebui să fie un albastru foarte intens, este un albastru spălăcit. Estompat, destul de Exact. estompat. Între timp am văzut că după mâini și după spate, spiritul meu i-a adunat foarte multă energie a larvelor astrale.
Spiritul lui, l-am văzut că i-a scos un implant din ficat. Implantul ăsta avea formă de fasole. Îi activa și îi prelua foarte multă frică și foarte multă ură față de cotidian. De la inimă, după ce a scos sigiliul respectiv, am perceput ca niște biluțe așa, cum îi spune, biluțe nisipoase, care îi ținea inima, îi ținea emoționalul. Deci atât câmpul inimii cât și emoționalul îl ținea în frustrare. În frustrare și în ranchiună, dar în ranchiună față de faptul că nu poate reuși atât pe plan sentimental cât și pe plan relațional. Da. Rinichiul stâng are ca un fel de placă de bază de date, îmi vine să spun. Dar exact așa arată. Ca o placă. Din placa asta de baze pleacă mai multe firișoare către oasele lui, la șolduri, la ambele șolduri, dar la unul dintre șolduri îi percep că îi face scântei când și când. E ca și când a avut o conștientizare, a avut o activare a unui cod informațional care i-a întrerupt puțin acolo implantul ăsta către șoldul stâng. Și de atunci e, cum să spun, parcă de-aia și provoacă dureri, bine, cu timpul îi provoca dureri și mai mari dacă ar fi fost static, dar scânteia asta îl destabilizează pe șoldul respectiv. Acum el scoate. Cu timpul i-ar fi dispărut, percep că firele din placa asta de bază erau prinse fix la încheieturile șoldurilor. Deja i-a dispărut un pic din, să zic, colagen, așa se numește soluția asta care e care întreține lichidul, da? A fost conectat la calculatorul central? Nu. Dar cui aparține placa aia? Le dracu să-i aparține placa asta. E, cum să spun, e pusă ca inhibator al proiectelor noi. Aha. Da, îl ține static. Da. Îi ține picioarele pe loc. Și picioarele totodată, energetic, mi le corelează cu scopul în viață, cu proiectele noi în viață. Ai văzut când mergi către proiecte noi? Exact. De când a făcut scurt-circuitul ăsta la șoldul stâng, de atunci a început și să rețină mai cu ușurință cât de cât informațiile noi care vin spre el. Cât de cât. S-a putut mișca un piculeț așa ca să poată să ia măsuri pentru remediere. Și uite, văd foarte multe cordoane inserate în picioarele lui, în special în genunchi și în tălpi. Tot așa, îl ține static. Cu cordoanele trecutului, cu cordoanele persoanei, persoanelor. La coloană, foarte mulți paraziți astrali a scos, dar fii atentă că paraziții ăștia astrali se regăsesc și în intestinul lui. Îi percep și intestinul, o parte din el îl percep foarte inflamat, o parte din el îl percep foarte subțire, rigid. Are o rigiditate în schimbare, are o... Cum să mai exprim eu? Imposibilitatea de a se schimba. Nu. De fapt, incapacitatea de a reuși să abordeze schimbarea. Da, se apropie. Se apropie ceea ce spui tu acum.
dar totodată și o absență a bucuriei. Îi percep urme de sucubi în zona genitală. Amprentele sunt oarecum proaspete. Când a visat-o pe verișoara lui? În Sucubi erau. situația aia? Mhm, mhm. Deci sunt proaspete, dar cum să spun, atunci a fost pentru el o experiență de final, cum ar veni. Mhm. Dar a mai fost vizitat și în Ulterior. alte dăți. Mhm. Acum a curățat de la coloană toți paraziții astrali și din intestin. Mai percep la fiere ca un fel de îngreunare. Asta înseamnă neiubirea, dezamăgirea vieții. Nu simte iubire. Îmi asociază foarte mult asta cu nu simte iubire și nu simte dulceața vieții, nu simte Iubirea venind către el, de la dulceața persoane, de la viață, căminului de la familiar. cămin. Mhm, Pentru că mi l-a asociat mâncând cu dulciuri, cu un tort. mhm, mhm. Ca să recupereze lipsa iubirii venite din familiarul lui. Exact, corpul îi arată de ce are Mhm. nevoie. Da, da, da. Și îi lipsesc beurile, în special B6 și B12. Are o... Carență de vitamine B. Exact. Și magneziu. Am făcut analize tocmai acum și mi-a ieșit cam peste limită magneziu și am carențe de vitamina D. Da? Eu nu zic chestia asta. Tu nu vezi așa? Mm-mm. La cum ies analizele în ultima vreme, m-am lămurit și eu. Da, e posibil. M-am lămurit și eu că doar când ești pe ultima 100 de metri apar probleme la analizele, inclusiv de sânge. Altfel, Nu, stai că mi-a spus spiritul meu. Este posibil oarecum, dar îmi arată sub 30% reale, corecte analizele Așa, da. Da, da. lui din fizic, dar spune exact așa, omiteți un lucru, ca o problemă să apară în corpul fizic, inițial apare în astral, Da, asta se știe. în corpul subtil. Deci Da. în fizic, la un moment dat o să apară stările de moleșeală întâi, stările de greață, somnolența. Da, și analizele actuale îți arată probleme doar când ești în incapacitate de peste cam 70-80%. Când este, cum se cheamă, viciată sănătatea, doar atunci îți apare că altfel. O altă chestie care spiritul meu spune acum, ca să susțină să-i susțină convingerea în mental că este imposibil, în special noi, cei din România, care ne bucurăm de soare foarte mult, ca începând din luna martie încolo să-ți dea deficit de vitamina D. Este imposibil, spune. Cam toți oamenii au deficit de vitamina D, așa e. Deficit de vitamina D pe analize, dar în realitate spune că nu trebuie să ai chestia asta, nu este reală. Decât până în martie. Din martie, exact, până în martie. Până în martie, pe lunile de iarnă, când nu avem soare. Din martie încolo, în momentul în care ai soare, este imposibil să ai deficit. Nu trebuie neapărat să stai dezbrăcat la soare, pentru că mi-arată că și prin mâini, și prin pielea picioarelor, și prin pielea feței se Dar absoarbe. cei care stau în apartamente, pe etaje, între ziduri, primesc Amalia? Nu-ți trebuie foarte multă expunere. Dacă mai ales stau doar la geam, e suficient? Este suficient și la geam, important e să te prindă lumina. Lumina. Pentru că oricum îmi arată că se dispersează. Ok. Și a început să-i scoată unde de formă, foarte multă tristețe din plămâni, foarte multă frică din plămâni, din rinic și din piept.
din inimă, foarte multă supărare din piept și din cap, dezamăgire din gât, din ficat, din splină și din pancreas. Foarte multă neputință de la buric în jos. Foarte multă greutate, tensiuni și stres din spate și după coloană, inclusiv din zona coccisului. Instabilitate din șolduri, din genunchi și din tălpi. Vinovăție din inimă și din omoplați. Gelozie din cap. Insuficiența de mișcare o scoate din picioare și din șolduri, rigiditatea o scoate după peste tot, rezistența la schimbare după peste tot, frica de a acționa din inimă, gât, spate, șolduri, durerea o scoate din stomac, suferința o scoate din gât, din cap, din plămâni, din zona genitală, mândria o scoate de sub inimă, orgoliu îl scoate din plămâni, rezistența la comunicare o scoate din mandibulă, din limbă și din cerul gurii. Iar frica de a acționa și de a face ceva o scoate tot din cerul gurii, tot din mandibulă. Frica să apuce ceva o scoate din mâini și din asta cum îi spune de la tălpii, cum îi zice, nu osutalos? Ăsta de se mișcă. Falangele, din falange. Nu degete, la picioare. La picioare. Da, mă rog, din laba piciorului, din oase zici? Încheietura asta de până în laba piciorului. Gleznă. Din gleznă. Aservirea o scoate din abdomen, din intestin și din rinichiul stâng. Frica de viață și frica de viitor. Frica că nu merită și nevoia de sacrificiu. El le scoate după peste tot. Și frica să vadă lucruri bune. El crede că nu sunt reale dacă un lucru e bun și durează puțin mai mult. El scoate din ochi, din creierul reptilian, din ceafă, din coloană și din picioare. Și mi-a căpăcit. Ok, e suficient, păi a scos aproape tot, cred că tot. Bine. Vezi dacă mai are implanturi, dacă mai are ceva, dacă mai are... Să-i echilibrăm emisferele, dreapta cu stânga, să comunice de acum permanent, să se îmbrățișeze. Stânga foarte ridicată și foarte impunătoare. Analiza. Bun. Să se echilibreze, să-și dezvolte și intuiția, capacitățile senzoriale în egală măsură, ca să fie puzzle-ul complet. Și mergem la curățarea, liniilor de potențial de suferință. Pe singurătate, pe eșec, pe stagnare și pe, pe repetiție foarte multe. Induse conform contractelor, să-și le scoate, să-și le transforme în lumină și să-și proiecteze altele în beneficiul lui, pentru binele lui suprem. Sănătate, de pildă, Mariana, îți propui. Sănătate relațional, cu familia, la serviciu. Să-ți îndeplinești toate dorințele, toate proiectele în condiții optime. Da. Să-ți stabilizezi protecția, pentru că asta mi-ai cerut în ultimul punct, să ai permanent protecție, să înveți să-ți faci protecție. Acum propuneți să fii conștient de felul în care să-ți protejezi corpul permanent și vedem mai departe. Aici zice exact așa, să ne înțelegem. Putem să-i facem protecție pe zilele de metabolizare noi, dar protecțiile lui vor trebui făcute din ce în ce mai mari și mai mari și mai mari.
doar radionic poate să facă chestia asta, sau să stea foarte bine pe meditație și să aibă încredere în intuiție. Dar până când nu e ghidat puțin, nu poate să, adică primește informații atât bune cât și mai puțin bune. El trebuie să învețe să le selecteze care sunt ok pentru el. Prezența, cum se cheamă, atenția pe el și conștientizarea emoțiilor prin curățarea câmpurilor este metoda, cred că cea mai sigură pentru el, în general. Așa. Bun. Deconectarea și de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare și entități și câmpurile lor. Da. Să chemăm toate persoanele din prezent în viață, Marian, pe care le-ai cunoscut de când te-ai născut până în clipa de față. Părinții, sora, nepoată, două fete, soția. Da. Toate să curezi cordoanele. Alegi acum, Marian, să destructurezi tot ceea ce ai creat greșit la adresa lor, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, din toate timpurile până în prezent, să vedem dacă au avut legături karmice Amalia cu ei. Da, în foarte multe vieți a avut grijă de ei, observ. E ca și când cum să spun, îi percep foarte cum să mă exprim eu? Să sune frumos. A fost grijuliu față de toți și a concentrat atenția. Deși nu le-a fost părinte, s-a comportat cu ei ca și un părinte. Adică îi percep cu foarte multe abrevieri mentale, îmi spune spiritul meu. La părinți, iar handicap cu semiparalizie la nepoată și la soră. Au probleme așa mari, Marian, nepoata și sora? Ce spuneți? Au probleme mari nepoata și sora? Nepoata se uită așa, strâmb cu ochii. Am înțeles, așa? Și sora mea a început să aibă cocoașă din ce în ce mai mult. Ok, bun. Care e cauza, Amalia, spuneai? În viața respectivă care mi-a arătat-o, aveau semi-handicap cu semi-paralizie. Nu, invers, handicap cu semi-paralizie, nepoata și sora. Și el a avut grijă de ele. Părinți, spiritul mi-a spus abrevieri mentale. Da, pentru că el și-a ales... Au și ele foarte multe influențe, să spun, demonice. Adică Dar nu pare să le deranjeze, adică ceva de gen nu pare să... Le afectează, dar nu le deranjează? Da. S-au obișnuit cu ele. Vreau să vă spun că ele nu pot dormi noaptea spre dimineață, se culcă, stă tot timpul cu televizorul aprins. Sunt de influențate de entități. Nu, cum să mai aibă liniște sufletul în corp. Și oricum s-au obișnuit, au și o stare de victimizare, cum ar veni, știi? Da. Și îmi vine să zic că au câteodată o răutate. Eu spun doar ce văd aici. Îmi dă senzația câteodată că sunt conștiente că starea lor atrage atenția și cer milă. Și nu doar milă, cer atenție, cer nevoie, cer... Așa este. Și câteodată, cum să spun, parcă și impun, n-aș zice autoritatea, dar parcă se supără, devin răutăcioase. Spun strict cum le văd aici, devin răutăcioase. Adică e ceva de genul, chelul nu e chel până nu-și mai pune știchie, știi? Sau ceva de gen. Da. Vor să plece în Belgia. E benefic pentru ele? Nu-mi spune chestia asta și n-am voie să intru să le citesc câmpurile, oricum nu mă plac. Deci în momentul când am început să spun chestiile astea, tocmai de aceea ți-am spus că le-am văzut când nu obțin, adică la început când le-am spus când am povestit despre ele că au handicap, că au fost semi-paralizate, le plăcea.
Știi? Adică ceva de genul, vai săracele, vai dragele. Aha. În momentul când am spus că parcă le simt în nevoie de atenție și în Nu victimizare, le mai au plăcea. început să trântească cu piciorul în pământ și au început să mă îndepărteze, că nu le mai plăcea de mine, știi? Da, eu știu toate astea. Bun, deci Una e așa să le este. știi tu, alta e să ți-o și confirm eu de Da, aici, da. știi? Mulțumesc. Adică e ceva de genul, pe ele le-a deranjat că s-a spus în gura mare, lucru care tu n-ai avut curajul să-l faci, știi? Și acum, în momentul când se face o curățare, nu se spune doar între noi, ceva de genul tot astralul află chestia asta și vede chestia asta. Dar să înțeleagă că dacă țin ascunse, Marian, poți să le transmiți acum, în liniștea ta, că dacă țin ascunse toate sentimentele astea, toate percepțiile astea ale lor, nu le ajută cu nimic, mai rău le provoacă. Ba da, Mai pe bine să le ele, scoată la suprafață ca să le nu exteriorizeze. nu vor face chestia Nu asta. vor face, Să dar nu știți nu e de nici ce, benefic. pentru că nu le interesează chestia asta, nu Da. e benefic pentru el, pentru că la un moment dat percep chestia asta de vampirizare. Au oarecare, n-aș zice Au o nevoie de energie. semi-invidie, Da. dar au o chestie cu vitalitatea lui, au o chestie inconștientă, adică ți-am Da. zis, nu vorbim de fizic, eu Da, spun exact ce vorbesc aici. E ca și când el e sănătos, e frumos, e întreg, e puternic, e stabil pe picioarele Un fel lui, de invidie știi? față de el. Da. Exact, și ceva de genul, noi oricum nu avem familie, noi oricum nu avem așa, hai să ne prindem de el, știi? Adică el e dator să ne întrețină, el e dator să ne facă poftele, el trebuie să facă chestiile astea, știi? Și în momentul în care el nu le face chestiile astea, energetic, pe cordonul ăla îi transmite sentimentele astea de, n-aș zice, Nemulțumire. hai să zic nemulțumire, ca să nu zic ură și invidie, știi? Bine, destructurezi tot, cureți cordoanele, spune-le și lor, să vedem dacă recepționează, să facă la fel pentru a se ușura și ele, Nu fac pentru a același se lucru. elibera, să vadă câtă lumină obții tu prin curățarea cordoanelor, prin iertare, acceptare, eliberare, încredere în sufletul lor, în spiritul lor, să-și îl cheme, să vorbească cu ele, să nu caute rătăcite ajutor în altă parte, ci doar prin spiritul și sufletul lor. Tu poți să le transmiți, Marian, acum, pentru că ele poate cândva vor accesa informația și iată și în acest fel le vei fi de ajutor în viitor. Ele accesează informația, să ne înțelegem amândouă, doar că ele ca scuză, deci tu în timp ce vorbești, oricum eu sunt atentă aici și deci în timp ce tu povesteai, ca să vezi victimizarea din ele, ceva de genul că oricum nu se schimbă nimic, pentru că ele au corpul deformat și că nu le ajută în mare lucru. Și atunci spiritul meu le-a spus exact așa: da, aveți corpul deformat pentru că l-ați mai avut câteva vieți și n-ați ales să vi-l schimbați. N-ați acceptat să vă corectați. Da. Exact, l-ați vrut tot pe ăsta ca să primiți de-a gata totul. Și unde este experiența voastră? Și atunci, în viitor, dacă voi vă străduiți să faceți ceva bun pentru voi acum, în viitor veți primi un corp corect, normal. Pentru că noi nu suntem numai aici și acum, suntem și în viitor, suntem permanent peste tot. Și când ne străduim mai mult să ne corectăm, să înțelegem și să ne dorim binele, cu atât ne ajutăm singuri, nu așteptăm ajutor de la alții. Și nu ne încărcăm cu o invidie care ne creează și mai multe probleme de sănătate. Bun, Iar pe fete și pe soție am perceput că le-am îndepărtat foarte mult, una la mână karmic, între ei s-a terminat tot. Și a doua la mână le-a îndepărtat și sigiliul care îl avea pe inimă. Da. Dar karmic între ei este tot terminat. Ok. Da, nu simt nimic pentru ele. Acceptă și permite să fie așa cum e mai bine pentru tine, Maria. Bun. A tăiat. Tăiați cordoanele și hai să mergem la transgenerațional. Să vină și bunici, străbunici. Ai vreo persoană în familie decedată, Marian? Fratele. Am un frate.
Dar a murit când era mic și A, vreau așa. să știu. Da. Nu. Nu e Nu e sora. sora. Îmi vine să zic că ăsta e altceva. Îmi vine să zic că ăsta e opusul lor. Și da, zic foarte bine că este opusul lor pentru că e mult mai matur, e mult mai înalt vibrațional, e mult mai conștient, e Este. ar fi fost o experiență dezgustătoare în vibrația joasă, îmi spune. Da, și nu l-ar fi ajutat, l-ar fi coborât probabil dacă accepta. El nu și-a ales să se sacrifice spre deosebire de fratele lui pentru transgenerațional. Wow! El este conștient că fiecare, chiar dacă suntem într-un colectiv, chiar dacă ne ajutăm unul pe altul, zice, asta nu înseamnă că trebuie să faceți, zice, vorbim în termeni populari, voi căcaturi ca să vin eu să vă salvez și să vă scot. Nu, exclus așa Corect. ceva. Pot să vă spun ce să faceți, dar treaba o faceți voi. Zice, spre deosebire de fratele meu, care el e mai milos. Mhm. E mai milos și nu-i corect să fie așa, adică Dar nu se opune. Zice, în definitiv, experiența acum lui, da. zice, exact așa a spus, dacă ar fi să-i dau un sfat de viață, nu trebuie să-l ia, eu pur și simplu doar îmi dau cu părerea, ce eu știu că îl interesează. Ar fi cazul să mai trăiască și pentru el, ar fi cazul să se mai bucure și el pentru el, ar fi cazul să socializeze mai mult, ar fi cazul să se ocupe de el și de tot ce îi place lui. Pentru că ceva de genul copiii au crescut, mi-arată energetic, ceea ce ținea de el și-a dus la bun sfârșit, adică relația karmică cu soția și cu fiicele lui. Dar involuntar, în afară de soția și de fiicele lui, el are ca și copii, pe lângă tot transgeneraționalul, și părinții și sora și nepoata. Bun, să aleagă să facă așa cum e mai bine pentru el și să se ocupe și de el, să-și îndrepte atenția Și da, către foarte el. mulți demoni pe transgeneraționalul lui, foarte multă, cum să spun, autoinvocare, îmi vine să spun, a demonilor, pentru că cum să spun, toți îi striga foarte des. Când se drăcuie, când se blesteamă, când se înjură, Da. când se asta, automat le dai putere, așa e, Maria? Le dai putere și, cum să spun, îi chem pe nume. Îi chem pe Adică nume și ei acționează eu când numele tău, cu Ioana, puterea ta. Ioana răspunde. Eu când strig Ioana, Ioana răspunde. Da, și te gândești la mine ca persoană, sigur că eu sunt Bineînțeles. prezentă, nu altcineva. Corect. Atenție mare la exprimare. Cuvântul zidește, noi spunem mereu, Marian. Așa. Vreau să întreb pe Amalia dacă vreau să am probleme la nas, nu pot să respir, dacă să mă operez în particular la nas sau dacă e benefic pentru mine. Că mă gândesc că dacă tot îmi pun picături din astea în nas, nu mi-afectează Care era altceva. cauza pentru care avea el la nas, Maria? Nu, la energetic nu percep nicio problemă la nas, ba mai mult de atât i-am și spus că are mirosul dezvoltat. Iar chestiile astea este o dependență, își păcălește mentalul, a fost din câmpurile demonilor respectiv ca să inhibe. A fost o influență ca să soluția. inhibe mirosul dezvoltat. De Inclusiv aici soluția se aia trage. care o ingera Așa. și se ducea în plămân, la fel, prima dată intra prin nas, ca să ajungă în plămân. Și l-a afectat tusea, energetic. bineînțeles, de acolo tusea care o avea continuu. Da. Ai înțeles, Marian? Da, e o dependență, trebuie să renunț la ea. Da, trebuie să renunți. Apă cu sare? Nu apă cu sare. Nu. Ori apă cu sare, ori apă. În loc de picături, apă. În nas? Să păcălească mentalul o perioadă. Și după aceea va fi ok. Okay. Adică nu-i percep ca și probleme. La sinusuri, la energetic nu-i le percep. Era o piedică, Marian, de-a lor ca să-ți împiedice mirosul dezvoltat. Și am probleme cu piciorul stâng, am contracții musculare, chiar și acum
mă Da, este deranjează. normal de la implantul care ți-am spus că făcea scurt-circuit în șoldul tău stâng. De Am acolo înțeles. afecta și musculatura, și mersul, și genunchiul, și talpa piciorului cu gleznă cu tot. Și energetic îți împiedica și avansarea în proiecte. Mhm. Toate implanturile alea. Bun, acum să vezi ce se întâmplă în următoarea lună, dacă se ușurează, dacă se remediază. Fratele lui a spus acum să nu se mai identifice cu problemele, să nu mai spună niciodată am probleme. Au fost. Pentru că probleme vor apărea, e ca și când le chemi. Am probleme. Nu ai probleme, ai impresia că ai probleme. Tu trebuie să decizi. Durează puțin până mentalul se obișnuiește cu noile ordine, dar se va obișnui când are încotro. Am înțeles. Adică tu să-ți creezi realitatea folosind cuvântul și gândul, Marian. Afirmații, ai văzut cum am eu pe grup. Sunt așa, vreau nu, să fac știu, aia. Sunt foarte informat în privința asta. Da. Eu mă lupt cu mine acum să creez o altă realitate. O altă bifă care ți-a făcut-o fratele tău și a spus, zicând că tu te lupți cu tine, vei avea din ce în ce mai multe provocări. Din contră, spiritul meu spune exact așa, nu mai spune că te lupți cu tine, pentru că vei avea numai situații în care trebuie să te lupți ca să reușești. Tu spune, din zi în zi mi-e mult mai bine sau din zi în zi mi-e mult Reușesc mai ușor. să mă simt mult mai bine, știi? Adică depinde ce construiești pentru viitor, că ce faci acum le întâlnești în viitor, Marian. Toate creațiile cu gândul și cu vorba. Bine. Curățăm tot, transmitem informația, atenție la suflet, la spirit, fiecare persoană. Te-ai eliberat de ei, Marian, ți-ai luat mâinile de pe ei, ai curățat câmpurile, le-ai transmis informația, ai încredere în sufletul și spiritul fiecăruia, sunt capabili toți la un moment dat să se elibereze, tu ai făcut ce ai putut, propuneți acum să-ți îndrepți toată atenția către tine, cel puțin deocamdată, ca să te pui în ordine și să-ți îndeplinești, iată ce ai zis adinauri, te străduiești să te ocupi de tine, să te pui. Da? Zici mă ocup de mine, să mă pun eu pe mine în ordine, să fiu eu cu mine, să fac tot ce trebuie pentru mine. Hai să chemăm spiritul să vedem dacă îl percepi. Tăiem legăturile, cordoanele, cicatrizăm. Am tăiat. Bun. Cheamă spiritul, Marian, și spune să te atingă, să-l percepi. Vorbește cu el, spune că ai încredere, că știi că e singurul care te iubește cu adevărat și te sprijină și te ajuta să te conectezi, iată, cu familia ta de suflete și îi mulțumești și tot ce vrei tu să-i spui acum. Dar să te și atingă ca să-l percepi, că dorești să-l percepi pe corpul fizic. Dacă nu-l percepi, nu-i problemă. Nu știu, simt așa parcă ceva în piept aici. Ți-a pus o mână în piept și o mână pe piciorul stâng. Și pe piciorul stâng că simt așa furnicături. Iată, foarte bine, Marian. Bun, să ai încredere în tine că ești pe drumul cel bun. Hai să facem și conexiunea cu energia pură a pământului, Marian. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie puternice, strălucitoare, care cresc, se adâncesc în centrul pământului și te conectezi acum cu energia pură a pământului, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire față de susținerea de tot ce ți-a oferit pământul, cu recunoștință, mulțumești și te vizualizezi ca fiind plin de energia pământului până în creștetul capului, Marian. Și toate celulele tale se umplu cu această frecvență de lumină și toate câmpurile tale și te regenerează, te eliberează de toate umbrele ce au mai rămas. Te vindecă energetic, fizic. Curăță câmpurile de tot ce mai era amprente neplăcute din trecut. Și din centrul capului tău, un alt fascicul de energie, se revarsă asupra ta și caută frecvența energiei pure a sursei și conștiinței universale, din care tu ai plecat cândva, Marian, curat, cu toate valorile tale, și caută-ți această matrice originală, care conține toate valorile tale. Și acum că le-ai găsit, te întorci în interiorul tău, Marian, cu ele și te integrezi cu restul de energie al sufletului.
Îi activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. Inimă. Mm? Inimă. Inima. Acum extindem energia, curățăm câmpul, orice amprenta a trecutului neplăcut, a suferințelor, a programelor vechi. Marian, ștergi tot. Luminezi la frecvența cea mai înaltă în care ești acum, cu încredere și iubire, și mergi în casă și cureți tot ceea ce ți aparține, câmpurile tale, energia lăsată, amprentele pereților, obiectelor tale. Cureți de tot trecutul tău neplăcut, nefolositor, și amprentezi cu noua energie, noua frecvență a energiei în care ești acum. Cu încredere, cu iubire, cu respect pentru tine, Marian. Respect pentru tine. Apreciază-te și dă-ți atenție. Să vedem mașina. Îi închide? Nu, mașina nu-i curăță decât un scaun în mașină. Și în casă îi curăță doar o cameră, atât, și închide un portal. Bun, foarte bine. Să se simte el bine acolo, în mediul lui, în energia lui. Robinetul abundenței. Să vedem dacă e deschis. Ce mai trebuie? Este acum a început să-și mărească fluxul. Trebuie să aibă încredere în el și să nu mai prioritizeze pe alții. Atâta timp cât prioritizează pe alții, e ca și când banii lui se duc către alții. Ok, și energia și banii, sigur că da. Să te pui pe primul loc întotdeauna, Marian, că tu știi foarte bine, ai informație. Nu este egoism, este capacitatea de a te menține în echilibru ca să poți, eventual, iată, și să le fii de folos celorlalți, că dacă ești sănătos, poți să-i ajuți, dacă nu. Spiritul lui spune exact așa. Asta nu înseamnă că membrii familiei îi dai deoparte. Sigur că da. Nu îi dai deoparte doar că tu te pui pe primul loc și ei au viețile lor și ei au experiențele lor. Și trebuie să înțelegi chestia asta. Tu servindu-i pe tavă cu absolut orice, e ca și când îi distragi și îi sustragi de la experiențe. Chestia asta te poate încărca karmic. Eu știu că sunt răi și dar tot îi iubesc așa cum sunt ei, cu defectele lor. Foarte bine, dar asta înseamnă totuși să te pui tu pe primul loc, da? Tocmai pentru că iubești, ca să poți să-i ajuți. Așa, deci punctele lui s-au subînțeles toate din descrierile tale, Amalia. Cum te simți, Marian, acum? E vreo schimbare? Simt așa în piept, ca o lumină, așa o percep. Simt așa că mă umple, că e pe cale să explodez. Permite să se extindă în ritmul și în măsura în care corpul tău acceptă și poate să suporte, în condiții normale, optime, și lasă această energie să te vindece. 14 zile are metabolizare. Cât la sută s-a recuperat? 100%. Conștientizare? 93%. Dacă ne dai acceptul de publicare, Marian? Da, nu e o problemă. Dacă mai ai întrebări, puncte, Marian, nelămurit? Aveam un prieten, și naciul meu de cununie totodată. Și a dispărut, s-a dus la muncă în străinătate și a dispărut de vreo 20 de ani, nu mai știe nimeni nimic de el. Nu știu. Nu știi ce s-a întâmplat cu el, nu? Dacă e viu sau mort. N-a venit la viu. Iar la mort n-avea cum să vină, că nu era în transgeneraționalul tău. Când vorbești de el, nu apare pe nicăieri. E ca și când s-a șters totul despre el. Au fost ceva influențe astrale sau? Nu pot să iau urma, nu știu. Și spiritul lui Marian nu știe nimic? N-a perceput nimic despre... Nu dă informații. Da. Acum depinde și de ce contracte a avut, de ce s-a stipulat în contract, de ce anume a ales să nu se știe de el. Da. Bine. Vă deconectați de tot și de toate.